Hei, salut! Aici Oaia din Popor și cred că au trecut 3 ani de la ultimul video pe care l-am postat pe YouTube. A venit momentul, ce să zic. Azi, dacă nu o să fie vreme rea, o să încerc să-l găsesc pe priză. Cristi Priză face un challenge, o provocare, hai să zicem provocare că nu suntem americani, în care el se așează într-un punct al Bucureștiului și noi, urmăritorii, bazat pe ce vedem pe live-ul lui de la ora 8 din seara asta, va trebui să îl găsim. Primul care ajunge la el primește ceva. Dacă ajung eu prima la el, o să-i dau și eu ceva. Nu știu dacă ideea asta a pornit de la el sau a auzit-o altundeva, dar mi se pare foarte tare. Oricum știți și voi că comedianții au tendințe cleptomane, adică să fim serioși. Așa, de ce am lipsit atâta timp? Oricum nu cred că-i pasă nimănui în afară de maică mea și fratele meu. Nu se uită nici dracu la clipurile astea, dar hai să zicem că mai este o persoană care ar fi interesată de ce dracu am lipsit atât. În primul rând am realizat multe lucruri, în special coșurile astea două. Mare realizare. Nu, serios, acum am fost ocupată cu fotografia și e foarte greu să faci vlog. Respect pentru cei care fac asta și pot să se țină de treabă. Eu n-am fost în stare. Probabil o să mă las și după clipul ăsta. You never know. Planul de azi cu provocarea asta, m-am gândit să-l organizez în felul următor. Logic ar fi, fiind vorba de București, să încep de la metrou de la Piața Unirii. Aș avea în felul ăsta acces mult mai rapid la aproape orice punct din București. Că na, când n-ai mașină, ce să faci? Mergi cu metrou, sărăchilor. Dar am să încep de la Victoriei. Din ce mi-aduc eu aminte, parcă auzisem că el stă pe undeva pe la Muncii, Iancului, ceva, nu știu, poate greșesc și am confundat cu altcineva. Aș avea acces mai ușor de la Piața Victoriei spre zona aia. Acum, dacă și recunosc din video pe care îl face, live-ul pe care îl face, că e pe acolo, că na, eu nu sunt din București, adică stau în București de 9 ani, dar nu știu toate locurile de aici. O să vedem ce o să fie pe traseu, poate filmez ceva și prin metrou, dar na, nu se face, nu e frumos, bla bla bla. Dacă îl găsesc, primesc ceva, primește și el ceva, ne cunoaștem. I don't know. Ce-i asta? Super. E fix ce trebuia. Hai că poate trece într-o oră. Prima o să fiu. Deja te văd, măi, Cristi, măi. Ia uite.
Da. Ce faci? Ce e asta? Păi ce e asta? Gata? Te-am găsit? Păi ce e asta? Parola. Parola? Ce? Stai, nu ai nicio parolă. Tu să zici, cine-s eu? Atât de rep. Câte Ia minute zi. au trecut? Stai să 12 minute? Nu mă așteptam, Deci, chiar nu mă așteptam. Stai pe aici, ai recunoscut strada, blocul, grădina. Băi, m-am dus strategic la Victoriei. Am zis că de acolo e cel mai simplu să ajung oriunde. Te uiți și la live-uri, te uiți și la clipuri, te Hai uiți și mă, la zi asta? cine-s eu. Ah! Zi. Câte șanse am să nimeresc? Hai că-ți dau Costi? 3. Îți dau 3. Prima nu-i bună. Na, nu mă pune că nu sunt bun la ghicit. Hai, Zile mai oamenilor, zi, stai să mai văd dacă zi, din- ghicește cineva. Ia, ce zice? Silvia, dar cum de ce mi-apar comentariile? Până I don't acum n-a know. apărut nimic. Ai apăsat tu pe ceva și nu știam? Eu Ok. n-am Felicitări, felicitări, felicitări. Cine e? Poftim, this is yours. Ei, Bravo. mersi, cred că îl dau lui fratele meu, că nu... Că-s de căcat oricum. Nu, da? bă, da. Glumesc. Nu, e ok. Păi hai să o luăm încolo. Dincolo ai venit, nu? Da. Să stai pe aici? Nu, stau în drumul tău. Deci tu ai așteptat acum la 8 la Victoriei special? Da, mă, și a Cred, intrat mamă. la și 20 ceva și eram, băi, faci troll, ce faci? Zic, nu, asta nu E mai pe intră, e tare. clar. Și faci vlog acolo sau ce faci? Da, am filmat și ideea de la care am pornit, adică unde să stau, strategia, Ce tare, să-mi dai și mie clipul. Salut cei care vă uitați la vlogul ăsta. Ei, Mamă, ți-a luat doar, sincer nu mă știu, mă gândeam ce fac după o oră. bine, hai că zic cine sunt. Oaia din popor. Ce tare! E Băi, destul oaia de- din popor pentru cei de pe live. Dacă n-ați auzit, uitați aici. Ia uite aici. Strategie, dedicare, Strategie. tot ce vreți. Ai și pentru oamenii care se uită? Oamenii care se uită. Ce naiba faceți acasă? Adică... Am crezut că ne vedem și noi, mergem la o bere sau ceva. V-am pupat, aveți grijă de voi, ne vedem Ciao. la 10 pe live, că acum ajung acasă. Peace! Bye! Băi, se pare că planul a funcționat și l-am găsit pe Cristi. Cristi, mersi mult pentru experiența asta. Îmi zici că eram în Asia Express și făceam o probă, trebuia să ajung la Gina, dar în loc să ajung la Gina, am ajuns la April. Mersi pentru cadou, sper să vă placă ce a ieșit din clipul ăsta. Tocmai îl editez, mai am partea asta de pus în el. Nu știu ce urmează să mai pun pe canalul ăsta, dar dacă v-a plăcut clipul, vă rog să dați un like, dacă nu v-a plăcut, dislike clar, unsubscribe, orice. Și mersi că v-ați uitat. Ciao!